Salut! În acest videoclip o să vorbesc despre studiul Prieteni în joc și afară, un studiu ce este parte a tezei mele de doctorat. În studiu am vrut să investigăm relațiile sociale din jocurile video. Și vreau în primul rând să mulțumesc persoanelor care au completat chestionarul. Am ajuns la 996 de persoane ce au completat chestionarul și le mulțumesc din suflet, fără voi n-aș fi reușit să fac acest studiu. Fără a mai sta pe gânduri, o să vorbesc despre rezultatele pe care le avem în cadrul studiului și sunt trei mari rezultate de bază. În primul rând, am observat că jucătorii de tip hardcore, acei jucători împătimiți, le zicem noi, pe care i-am evaluat în funcție de investițiile monetare în jocurile video, cât de mulți bani investesc în jocurile video, investițiile culturale, pe care le-am cuantificat, le-am măsurat, de fapt, prin cât de mult își personalizează lucrurile din jurul lor sau își cumpără lucruri personalizate în legătură cu jocurile video, investițiile emoționale, ceea ce ține cât de serios iau jocurile video, și investițiile de timp. Acești jucători de tip hardcore par să aibă mai multe relații sociale în jocurile video online, relațiile sociale online în jocurile video. Deci par să aibă mai mulți prieteni în jocurile video atunci când joacă. Motivul pentru care acești jucători mai împătimiți ar avea mai mulți prieteni, am presupus că ar fi din cauza cunoștințelor pe care aceștia le au față de jocurile video. În primul rând, aceștia fiind mult mai interesați de jocurile video, mult mai dedicați, ar putea să aibă mult mai multe cunoștințe față de alți jucători și, ca urmare, aceștia ar fi mai căutați de către ceilalți jucători când au nevoie de ajutor. De exemplu, probabil foarte multă lume știe, multe dintre jocurile de prezente și populare în momentul de față au nevoie de colaborare, iar acești jucători împătimiți pot să ajute în grupurile în care e nevoie de colaborare prin cunoștințele lor. De asemenea, mai este și acea variabilă a timpului în care jucătorii împătimiți, bineînțeles, fiind mult mai dedicați jocurilor video, petrec mai mult timp în jocurile video, având mai multe șanse să cunoască oameni noi și să întrețină relații în jocurile video. Al doilea rezultat observat, sau mă rog, relație observată, este cea dintre comunicarea vocală și capitalul social online. Ce se înțelege prin asta este că cei care folosesc comunicarea vocală în jocurile video par să aibă prietenii mai strânse în aceste jocuri video. În primul rând ar trebui să vorbim de ce se folosește comunicarea vocală în jocurile video. Ei bine, deoarece jocurile video sunt foarte complexe, necesită foarte multe sarcini și atunci jucătorul este mult mai ușor să se concentreze doar pe controlele jocului, cum controlează jocul, decât să mai și scrie. În trecut se folosea și comunicarea prin text. Acum, în principal, se folosește comunicarea vocală. Ok, revenind la relația dintre comunicarea vocală și capitalul social online. N-am fost convinși că simpla comunicare vocală este suficientă pentru ca jucătorul de jocuri video să înceapă să aibă relații mai strânse de prietenie. Atunci am investigat mai multe variabile și am găsit că această comunicare vocală pare să aibă legătură și cu anonimitatea percepută. Pare că anonimitatea percepută mediază relația dintre comunicarea vocală și capitalul social online. Cum se traduce asta? De obicei, cei care comunică vocal încep să dezvăluie lucruri despre ei. De exemplu, ce vârstă au, unde lucrează, dacă sunt studenți, în ce oraș locuiesc, la ce facultate. Iar aceste lucruri, odată dezvăluite, reduc anonimitatea percepută. Anonimitatea percepută este cunoscut ca având efecte asupra comportamentului nostru. Când ne considerăm mai puțin anonimi, avem un comportament, să zicem așa cu ghilimele, mai adaptat, ceea ce promovează relațiile sociale. Bine, și atunci traducerea ar fi că cei care folosesc comunicarea prin voce încep să dezvăluie lucruri despre ei, își adaptează comportamentul, ceea ce duce la relații mai strânse. Vorbeam în primele rezultate în prima parte despre cât de mult timp petrecem în jocurile video. Bineînțeles că dacă jucăm cu alți jucători de fiecare dată, degeaba dezvăluim lucruri despre noi pentru că nu ne mai întâlnim cu ei. Deci ar trebui ca comunicarea aceasta vocală să fie cu același grup de jucători pentru o perioadă mai lungă pentru ca să-și poată face efectul. E bine, din fericire, de obicei jucătorii de jocuri video preferă să joace cu aceleași persoane. De ce? Deoarece sunt două motive, unul practic și unul social. În primul rând, cel practic este vorba de progresul în joc, care este fie cuantificat prin mecanisme din joc, de exemplu nivelul la care ești, sau pur și simplu prin cunoștințe, ce vorbeam la jucătorii împătimiți. Începi să fii mai bun, să cunoști mai bine jocul.
atunci noi preferăm să jucăm cu aceleași persoane cu care am jucat prima dată sau, mă rog, cu care am jucat în trecut, deoarece ele sunt de obicei la același nivel cu noi. Progresăm de obicei împreună dacă jucăm împreună cu ei în perioade lungi și atunci nimeni nu este mult prea jos la cunoștințe sau mult prea sus la cunoștințe față de noi. Iar cel de-al doilea motiv, cel social, este legat pur și simplu de acest aspect al prieteniei. Preferăm să jucăm cu aceleași persoane pentru că am ajuns să le cunoaștem și putem să avem încredere în ele, acest lucru ducând și mai mult la capital social. În cele din urmă, o ultimă relație pe care am observat-o este legată de extroversiune și capitalul social de data aceasta offline. Cum se traduce asta? Este posibil ca persoanele ce sunt mai extroverte să cumva să invite prietenii din jocurile video, prietenii online, să se întâlnească și în mediul offline. Da? Ar fi bine dacă ar fi așa, e una dintre explicații, însă suntem un pic sceptici în această privință. O explicație mult mai bună pentru această relație, credem noi, ar fi că persoanele extroverte în viața offline, să zicem așa, în viața de zi cu zi, sunt mult mai deschise față de pasiunile lor. Această deschidere față de pasiunile lor indică, de exemplu, se duc în oraș cu prietenii și spun că sunt pasionați față de jocurile video și că le place foarte mult jocurile video online sau un anumit joc. Iar celelalte persoane din jurul lor, ce poate și ele sunt pasionate de jocurile video online sau care chiar joacă jocul despre care el povestește, ar fi mult mai deschise să spună, uite și eu mă joc. Iar această persoană ce are caracteristica de un tip de personalitate extrovert, o să fie, haide să intrăm în joc împreună, hai să jucăm împreună. Deci cumva, de fapt, relațiile astea e destul de probabil că se transpun din mediul offline în mediul online, nu invers. Totuși, nu putem ști sigur, pentru că în studiul nostru am verificat într-un singur punct. Ca să putem să ne dăm seama exact ce se întâmplă, ar trebui să facem un studiu longitudinal. Ce ar însemna asta? Ar însemna să vedem ce prieteni are în mediul offline și ce prieteni are în mediul online într-un anumit punct dat și după aceea, peste, să zicem, o săptămână, mult mai mult de fapt, să verificăm din nou ce prieteni are în mediul online și ce prieteni are în mediul offline. Și așa am putea să vedem dacă se duc prieteni, dacă se transpun prieteni din mediul online în offline sau din offline în online. Și așa am putea să știm cu siguranță dacă această caracteristică a unei persoane extroverte chiar ajută pentru transpunerea prieteniilor și din ce sens se duc ele cu exactitate. Ok, mulțumesc mult de tot. Acestea sunt rezultatele. Aș avea nevoie mult din partea voastră de un feedback, să-mi spuneți ce părere aveți despre rezultatele noastre, cum vi se par interpretările pe care le-am oferit. Vreau să mulțumesc mult tuturor celor care au completat din nou. Mulțumesc prietenilor care m-au ajutat cu acest videoclip, cu studenți la Facultatea de Științe Politice și ale Comunicării și Facultatea de Teatru și Film din cadrul Universității Babeș-Bolyai și mulțumesc mult!